În episodul de azi din Romontania ne dăm papucii, patinăm, spargem ceața. Asta va fi cel mai greu traseu de Romontania pe care l-am făcut până acum. Pentru a-l termina într-o zi, ne-am trezit cu noaptea în cap. Traseul, marcat cu triunghi roșu, ne va purta prin Valea Viștei, unde avem 5-600 de metri de urcat prin pădure și apoi pieptiș până pe vârful Viștea Mare, al treilea ca înălțime din România. Pe creastă continuăm cu traseul Cerc Roșu, care ne va duce la Moldoveanu, cel mai înalt vârf de la noi din țară. Urcăm cam de vreo oră în ritm susținut, am făcut o pauză chiar pe stâncaia acolo unde am mâncat, ne-am realimentat un pic. Vom continua să mergem de lungul Viștei Mari, mai avem cam vreo 1300 de metri de urcat până pe vârful Moldoveanu, deci mai e ceva, așa că nu vrem să slăbim ritmul ca să avem timp berechet, să nu ne grăbim la finalul zilei. La peste 1500 de metri am dat de refugiul izvorul Viștii. Mă așteptam să fie decembrie. Am lăsat 1500 de lei. Un prim punct, o idee mai dificil al zilei. Trebuie să trecem asta. Înarmați cu răbdare și cu șosete de neopren, am atacat apa rece ca gheața a Viștii. Hai, mâncați-și gurița ta! Ieșiserăm din pădure, iar piscurile făgărașului ni se arătau amenințătoare. Treaba se prezintă în felul următor. Suntem pe la 1700 de metri, ceea ce înseamnă că am urcat deja bine, am urcat vreo 700-800 de metri, însă mai avem încă pe atât și urmează să urcăm aproape vertical, următorii 2 km, așa, diferență de nivel vreo 700 de metri. Undeva acolo acoperit de nori este vârful Viștea Mare, 2500 și un pic. O să ne alimentăm acum cu niște cașcaval, salam, și apoi o să începem urcarea până pe Viștea Mare. Atenție la crevase. Și vezi acum că se afundă unul din noi până la brâu. Partea bună e că am ajuns la cota 1900. Partea proastă e că de acum începe de bea greul. Ia uitați-vă un pic în sus, să nu pic pe aici. Ia uite ce urmează în sus. Avem încă vreo 600 de metri până în vârf. Și fiecare pas e din ce în ce mai greu.
Suntem pe la cota 2100, înseamnă că avem un pic peste 400 de metri până în vârf. Urcușul până aici a fost aproape criminal, trebuie să ai condiție fizică. Hai că mai avem puțin și ajungem. Dar uite ce fain se vede la vale. Treaba stă în felul următor, suntem pe la 2300 de metri și urmează să traversăm o limbă de zăpadă. Trebuie navigată cu mare atenție, câte un pas pe rând. După ce trecem și de asta, avem Viștea Mare acolo, în zare, 2527. Cu piciorul cât mai perpendicular. Bate piciorul în zăpadă ca să-și facă loc. Am trecut și de porțiunea periculoasă cu limbile de zăpadă. Să-mi trag un pic sufletul. Nu mai e mult până în vârf, dar este foarte aglomerat. N-am fost până acum pe vreun vârf care să fie așa aglomerat și ăsta e de pe Viștea Mare. Asta e Viștea Mare, iar ăla e moldovean. Am ajuns și pe Viștea Mare 2527 metri, al treilea ca înălțime din România. Până pe Moldoveanu nu mai e foarte mult, se merge pe creastă, cum ar veni vreo 20 de minute, jumătate de oră, ceva în genul ăsta. Am impresia că de aici o să fie mai frumos, mai spectaculoasă priveliștea decât de acolo, mai ales că acolo încep să vină norii. Mult a fost, puțin a mai rămas. Moldoveanu în partea aia. Pe fos e cel mai sănătos. Trasul pe foale. zdravănă de urcat și coborât pe creastă, puteam mirosi vârful moldoveanu. Cred că mirosea tort, pentru că cineva își sărbătorea ziua de naștere în vârf chiar când am ajuns noi.
7 ore pe drum, 1800 de metri urcați, traseul de pe Viștea Mare. Am ajuns până în vârf. Ce ar fi de spus despre traseul ăsta? Trebuie să ai condiție fizică ca să-l faci. Sunt și moduri mai ușoare să ajungi pe Moldoveanu, poți să urci pe versantul sudic. Ar fi cam vreo 4 ore urcarea. Noi am vrut să alegem o variantă mai puțin populată și, într-adevăr, a fost puțin populată până s-au intersectat traseele. Mai rămâne un singur lucru de făcut. Până data viitoare, la revedere! Ciao!